Am avut un elev care întârzia tot timpul. Nu doar la ore, ci și în excursii, activități extrașcolare sau chiar la examene. Pur și simplu nu putea să fie punctual. Mă exaspera. Și orice am încercat să fac, nu am reușit să-i schimb această atitudine, pe care o interpretam ca fiind lipsă de responsabilitate și de respect. De fapt, astfel de oameni nu își propun să întârzie. Este un fel de a fi al lor, generat de funcționarea cerebrală. Ei au un creier optimist, o modalitate de a gândi viitorul pozitiv și, mai presus de orice poate, o inteligență creativă. Cercetări în domeniul percepției timpului au descoperit că persoanele care întârzie permanent subestimează timpul necesar pentru a realiza o sarcină. Și asta pentru că la nivel inconștient, ei cred că lucrurile se vor desfășura firesc, fără efort și fără piedici, că totul va merge bine și ușor. Același optimism îi ajută pe acești oameni să își revină repede după un eșec, să depășească imediat momentele dificile, deoarece creierul lor este setat să aștepte rezultate pozitive. Oamenii punctuali, pe de altă parte, pot să fie anxioși. Adesea, ei au nevoie de timp suplimentar pentru rezolvarea sarcinilor, pentru că se așteaptă la dificultăți. Creierul lor construiește posibile scenarii de dezastru, tot felul de posibile bariere. Această rigiditate față de timp îi face pe cei punctuali să fie mai puțin creativi, să refuze idei originale, soluții inedite. Mai mult decât atât, nepunctualitatea nu e mereu lene sau lipsă de respect. De aceea, concluzia este: nepunctualitatea e un semn al unui creier creativ, care trăiește într-un viitor optimist.